Salut! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Cătălin Dascălu și astăzi continui cu un nou video din seria Germinarea nucilor, în care vă voi arăta cea mai simplă și eficientă metodă de forțare a germinării nucilor. Germinarea nucilor în nisip. Această metodă este foarte utilă în cazul în care în toamnă ai vrut să semeni niște nuci și ai uitat sau nu ai avut timp. Se poate face pe toată durata iernii, în cazul în care vrei să transplantezi nucile germinate în ghiveci, și la începutul primăverii dacă vrei să transplantezi nucile germinate direct în pământ. Aici puteți observa niște nuci germinate prin această metodă. Au ajuns la această mărime în aproximativ 2-3 săptămâni. Depinde mult de temperatura pe care o poți menține în locul unde se face germinarea. Eu le-am ținut la o temperatură între 10 grade și 15 grade Celsius până s-a declanșat germinarea și apoi între 15 și 20 de grade Celsius. Acesta este momentul maxim în care se poate face transplantul în ghiveci sau la locul definitiv. Au început să apară atât rădăcinile laterale cât și tulpina. În locul definitiv recomand la această dezvoltare să se facă doar dacă condițiile climatice sunt prielnice, atunci când a trecut pericolul înghețurilor târzii de primăvară. Transplantul este ideal de făcut atunci când rădăcina are 3 sau 4 cm. Dar să vedem pas cu pas tot ce am făcut pentru a obține această dezvoltare. Primul pas este alegerea nucilor. Atunci când semeni nuci, nu ai o garanție că vei obține niște plante identice cu planta mamă. Acest lucru se poate obține doar prin altuire, dar la nuc șansele de a obține ceva asemănător cu planta mamă sunt mai mari decât la alte specii de pomi fructiferi. Eu am ales niște nuci de calitate mari și sănătoase. Altă caracteristică pentru care am ales aceste nuci este că se sparg foarte ușor, au o coajă foarte subțire. Pentru o nucă de calitate este foarte important să poți elimina cât mai ușor coaja. De asemenea, culoarea și gustul mezului sunt foarte importante. După ce am ales nucile, le punem într-un recipient și apoi punem apă peste ele. Acest pas este foarte important. Prin înmuierea nucilor se câștigă 3-4 săptămâni. Le vom ține în apă aproximativ 4-5 zile până când nucile vor începe să crape. Chiar și mai mult dacă este nevoie. Zilnic sau cel puțin, când apa începe să se închidă la culoare, schimbăm apa. Vom pune apă proaspătă pentru a preveni putrezirea. După 2-3 zile vom găsi primele nuci desfăcute. Acestea sunt cele mai bune și cele care vor germina cel mai rapid. Depinde mult și de soi. Unele soiuri se deschid mai repede decât altele. Pentru experimentul acesta am folosit 2 soiuri diferite. Spre exemplu, la acest soi care se vede acum, se deschid mult mai lent. Prima nucă s-a deschis la 4 zile. Și mai sunt destule care încă nu s-au deschis. Ca să nu pierd prea mult timp, am hotărât să le ajut un pic să se deschidă. Pentru acest lucru am folosit câteva scobitori și un cuțit. Am făcut acest lucru pentru ca să poată intra apa în interiorul nucii. Prin absorbția apei, nuca se mărește, creând o presiune interior și apoi crapă, permițând rădăcinii să iasă.
Cu ajutorul cuțitului, cu foarte mare grijă să nu rup nuca, voi încerca să deschid ușor. Apoi, împingând ușor, introduc scobitoarea exact așa cum se vede în video. Se poate observa că acum apa poate intra în interiorul nucii. Această operație este importantă și pentru că în acest fel nuca va absorbi apa necesară declanșării germinării. Acum le voi mai lăsa 2 zile în apă să se umfle și să se deschidă bine și apoi le voi băga în nisip. În nisip se pune exact așa cum se vede în video, nu trebuie introduse prea profund. Le pun cu partea deschisă la margine pentru a putea vedea atunci când iese rădăcina. Se acoperă doar cu un strat mic de nisip, nu e nevoie să fie prea mult. Important este să se mențină umiditatea. Am pus în mai multe cutii, aici am și câteva pe care le-am spart. O să fac un video separat și cu acest tip de germinare. După aproximativ 10-14 zile, în unele cazuri chiar și după 7, începe să apară rădăcină. Această rădăcină din imagine are aproximativ 2-3 zile. În această perioadă, rădăcina are o creștere foarte accelerată. Poate crește cu mai mult de 1 cm pe zi. O voi scoate pe aceasta pentru a o putea vedea mai bine. Se poate lăsa să mai crească, dar momentul ideal pentru transplantare este acum. În acest moment trebuie să avem grijă să nu rupem rădăcină. După cum se poate vedea, este într-o stare foarte bună. Aici vedem alt lot. Se pare că au germinat toate și de asemenea au o dezvoltare foarte bună. De aici le voi scoate pe toate pentru a le transplanta. Se mai pot ține în nisip, dar prefer să le transplantez acum, că e cel mai prielnic moment. În acest stadiu, plantele sunt foarte rezistente și se pot transplanta fără probleme. Se adaptează foarte repede dacă sunt îndeplinite condițiile minime. Cum am spus și mai înainte, atunci când le scoatem, trebuie să o facem cu grijă, să nu rupem rădăcinile. Cu toate că rădăcina nu este la fel de sensibilă ca la alte plante, aceasta se poate rupe foarte ușor. Nu este nevoie ca transplantul să se facă instant, în momentul scoaterii din nisip, dar recomand să nu se treacă mai mult de jumătate de oră sau, în cel mai rău caz, dacă timpul între momentul scoaterii și transplant este mai mare, să se mențină într-un mediu umed. Aici sunt din cele la care le-am spart vârful. Cu această metodă se pot câștiga 2-3 zile. Dar despre acest lucru voi vorbi mai mult în alt video care va fi dedicat special acestei metode.
Aici sunt câteva pe care le-am lăsat să crească până în punctul maxim în care se poate face transplantarea. Se poate observa că tulpina a ieșit din nisip și caută lumină. Au atât rădăcini laterale cât și primul centimetru din tulpină. Cu toate că se pot transplanta fără probleme, eu recomand ca transplantul să se facă atunci când rădăcina are 3 sau 4 cm. Pe acestea le-am lăsat să ajungă la această mărime doar pentru a le filma și a le urmări evoluția. În primele zile, dezvoltarea este foarte rapidă pentru că folosesc energia acumulată în nucă. Cum sursa de energie este foarte mare, în prima lună rădăcina poate trece de 30 de cm dacă condițiile sunt prielnice. Acestea din imagine au aproximativ 7-10 zile din momentul în care au germinat. Aici le avem pe acelea pe care le-am ajutat să se deschidă. Le scoatem cu grijă. Bineînțeles că au germinat și acestea. Diferența dintre cele care s-au deschis primele și acestea este de aproximativ 2-3 zile. Sunt și aici majoritatea foarte bine dezvoltate. Au între 4 și 6 cm aproximativ. Dar aici sunt și câteva care au întârziat. Aici putem observa că rădăcina încă nu a reușit să iasă. Dar și acestea sunt viabile, se poate obține o plantă sănătoasă fără niciun fel de problemă. Aici am un lot complet de nuci germinate. Se poate observa că au o dezvoltare bună și sunt sănătoase. Este momentul ideal să fie transplantate. Eu voi transplanta o parte în ghiveci, iar cealaltă parte la locul definitiv. În ghiveci, unde în prealabil am pus un pământ de calitate, cu ajutorul unei unelte de săpat, compatibilă cu ghiveciul, în cazul meu o furculiță, facem o gaură mică. Adâncă aproximativ cât este și rădăcina nucii pe care vrem să o plantăm. Așezăm nuca în groapă, așa cum se vede în video, și astupăm ușor cu pământ. Cu grijă să nu rupem rădăcina. Nuca trebuie să rămână aproximativ la nivelul solului. Nu este nevoie să fie acoperită. Iar dacă o acoperi, în cazul în care tulpina nu a ieșit, să fie acoperită cu un strat mic. La transplantare direct în câmp, ideal este să se facă ca atunci când se plantează un pom. Săpăm o groapă adâncă aproximativ de 40 cm pe 40 cm, dacă se poate și mai mare, mai bine. De asemenea, dacă dispunem de gunoi de grajd, îl putem pune pe fundul gropii.
Apoi astupăm groapa cu pământul scos în ordine inversă. Iar deasupra punem nuca germinată, la fel cum am explicat și pentru transplantarea în ghiveci. Acesta este idealul, dar se poate pune și într-o groapă mai mică sau pe un pământ arat. Spre exemplu aici, am făcut o groapă mică, am udat bine și apoi, cu ajutorul unui băț, am făcut o gaură pentru a introduce rădăcina. Astup cu un strat mic de nisip și ud bine din nou pentru a elimina aerul de lângă rădăcină. Aici sunt nucile transplantate după aproximativ o săptămână. Aici după alte câteva zile. Iar aici deja după câteva săptămâni. Pentru a vedea evoluția ulterioară a plantelor de nuc în primii ani de viață, puteți vedea și videourile de pe acest canal despre germinarea naturală a nucilor. Sper să vă fi plăcut și să vă fi fost util acest video. În acest caz, v-aș fi recunoscător pentru un like și dacă veți distribui acest video, lucru pentru care vă mulțumesc anticipat. Veți ajuta în acest fel ca acest video să fie promovat și să ajungă la cât mai multe persoane. Iar dacă vizitezi pentru prima dată acest canal și nu ești încă abonat la el, de asemenea îți voi fi recunoscător dacă te vei abona. Vei primi de fiecare dată notificări când voi publica ceva nou. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim în următorul video.